ce faceți? Ați observat că a venit toamna afară? Și eu! Astăzi vom vorbi exact despre asta, pentru că am pregătit pentru voi 3 cărți despre toamnă și împreună le vom descoperi și ne vor ajuta să observăm mai bine semnele toamnei și să găsim activități minunate speciale de toamnă. Sper că sunteți gata pentru că începem! Prima carte cu care vreau să încep este Toamna, descoperă anotimpurile, de la editura Univers Enciclopedic Junior, scrisă de Charles Ghinia. Hai să vedem! Această carte ne prezintă ce putem vedea toamna afară, astfel încât aș vrea să fiți foarte atenți la ce vă citesc în această carte și să numărați câte dintre lucrurile din această carte le-ați observat deja sau poate încă nu s-au întâmplat. Hai să vedem, da? Văd copaci roșii maroni. Ați observat copaci roșii maroni afară? Eu da! Văd pe jos frunze aurii. Văd mere strânse multe. Ați strâns mere cu bunicii voștri? Văd autobuze trecând iute. Văd pe lac gâște înotând. Văd valuri stârnite de vânt. Văd veverițe ce sar din pom în pom. Văd un dovleac mare cu chip de om. Pe ăsta încă nu l-am observat, la finalul lunii, da? Văd vrăjitoare și fantome drăguțe, și astea tot la finalul lunii, la Halloween, așa-i. Văd clovni cu fețe poznașe. Văd mulți dovleci pe stradă înșirați. Văd prietenii mei alergând costumați la finalul lunii. Sunt curioasă dacă și voi o să vă costumați de Halloween. Văd o bufniță somnoroasă în copac. Văd o sperietoare de ciori și cu ochiul îi fac. Văd că soarele e gata de culcare. Văd o umbră, a mea să fie oare? Văd acum un cer roz purpuriu. Ce frumos! Văd o plăcintă cu dovleac auriu. Văd o friptură din cuptor scoasă. Văd familia mea împreună la masă. Este vorba despre ziua recunoștinței, da? Toamna în America se sărbătorește ziua recunoștinței. Ia uite, sunt curioasă câte dintre aceste lucruri le-ați văzut deja. Multe sau puține și poate sunt unele despre care nici n-ați auzit sau nu știați că, uite, gâștele zboară pe lac toamna. Haideți să continuăm cu Toamna, căutările veveriței, scrisă de Anita Lovely și apărută tot la editura Univers Enciclopedic Junior. Veverița și frățiorul ei strângeau de zor conuri de pin, fructe de pădure și nuci. Venise toamna și peste tot se găsea câte ceva bun de mâncare. Rugițe poși erau plini de mure zemoase și gustoase. Pe câmp se recolta porumbul. Frățiorul veveriței a înhățat una dintre nucile ei. Pun pariu că nu poți să mă prinzi, a spus râzând, apoi a luat-o la fugă. Au tot alergat în cerc unul după altul. În jurul lor, frunzele dansau într-un amețitor vârtej multicolor. Iubesc frunzele toamna, voi nu?
tot alergând au ajuns în pădure. Curând însă, veverița și-a dat seama că frățiorul ei dispăruse printre copaci și că nici mâncarea nu mai era de găsit. Oare ce era de făcut? Chiar atunci, dintre frunze a apărut șoricelul, care ducea în gură o sămânță de paltin. Veveriței începuse să îi se facă foame. Ia uitat șoricelul. Îi plăcuse atât de mult să alerge după frățiorul ei, încât uitase unde își pusese mâncarea. Mi-ai văzut cumva mâncarea? L-a întrebat ea pe șoricel. Ai căutat pe pajiște? A întrebat-o șoricelul. Ia să vedem dacă mâncarea veveriței este pe pajiște. Veverița a căutat prin iarba înaltă a pajiștii. Nerăbdătoare, s-a scârbinat în cap. Sunt sigură că am pus-o undeva pe aici? Dar nu găsește. Iepurașul și-a scos capul din vizuină ca să vadă ce se întâmplă. Mi-ai văzut cumva mâncarea? L-a întrebat veverița. Ai căutat pe malul iazului? I-a răspuns iepurașul. Așa că veverița merge pe malul iazului și se uită printre trestile de acolo. Pe fața apei pluteau o mulțime de frunze. A tot căutat, dar degeaba. Acum chiar își pierduse răbdarea. Sunt sigură că mi-am îngropat mâncarea undeva pe aici. A oftat ea. Bufnița o privea pe veveriță de sus din copac. Nu cumva frățiorul tău e lângă mărul cel bătrân? A întrebat ea. Ia uite bufnița. Parcă are ceva bun de ronțăit, a mai spus bufnița. Veverița a alergat cât de repede a putut la măr. Frățiorul ei a fost atât de surprins să o vadă, încât și-a scăpat nuca pe care o ținea între lăbuțe. Îmi pare rău, a spus el, dar mi se făcuse așa de foame. Știai, l-a întrebat atunci veverița, că mâncarea este și mai gustoasă dacă o împarți cu cineva? Și-au zâmbit unul altuia și-au mâncat împreună toate bunătățile. Uite că veverița nu și-a găsit mâncarea, dar l-a găsit pe frățiorul ei. Așa-i? Și dacă o să fiți curioși să cumpărați această carte, veți putea găsi la final niște activități de toamnă. Nu vi le spun acum ca să fiți curioși, dar vă garantez că sunt minunate. Și hai să mergem la ultima carte despre toamnă, Leti și Luca a venit toamna, de Ruth Wilcox, care a apărut la editura Litera Mică. Sunteți gata? Haideți! A venit toamna. Leti și Luca se pregătesc să iasă în grădină la joacă. Își iau hăinuțele de ploaie și cizmele de cauciuc. Leti e gata deja. Grăbește-te, Luca! O să se întunece curând, a spus ea. Afară suflă vântul și frunzele ruginii se aștern pe pământ. Copacii din grădină sunt aproape goi. Uite! Exclamă Leti. O veveriță! Ai văzut-o? Dar Luca nu-și poate lua ochii de la grămăjoara de frunze din iarbă. Le ia de jos și le aruncă în aer, distrându-se de minune. Țipă Luca deodată, frunzele astea au țepi! Și Leti se sperie. El începe să ia sară în sus de durere. Apoi Leti pare nedumerită. Curioși, copiii dau încet frunzele la o parte. Oh, un arici, spune Leti în șoaptă, dar Luca e îmbufnat. Un
nărici foarte prost crescut, se pare. O, nu fi supărat, Luca, intervine tata. Așa sunt aricii, nu e vina lor că au țepi. Uite, ariciul ăsta se pregătește de hibernare. La început mănâncă pe săturate, după care își face un culcuș călduros din frunze ca să poată dormi în voie toată iarna. Voi ați văzut un arici toamna aceasta? Eu încă nu. Lady și Luca se gândesc să-i dea ariciului o mână de ajutor și să-i facă și ei un culcuș. Tata ia ariciul cu grijă și îl așează într-un tufiș. Lady și Luca adună frunze și încropesc un cuib ușor confortabil. Ia uite ariciul. Aici este Luca care adună frunzele. O să fie o căsuță grozavă pentru ariciul nostru, spune Leti încet. Pe jos, copiii găsesc o mulțime de nuci și de castane. Leti și Luca adună cât mai multe și le îndeasă în buzunare. Ați făcut deja asta? Dacă nu, urmează. Tati, aricii mănâncă și castane? Întreabă Leti. Nu, doar râme și insecte, răspunde tata. Dar puteți să-i puneți niște apă într-un castronel, dacă vreți. Deodată începe să plouă și în grădină se formează o băltoacă uriașă. Fericit, Luca începe să tropăie prin apă cu cizmulițele de cauciuc. Lady zâmbește și se ia imediat după el. Împreună stropesc mai cu spor decât singuri. Afară s-a întunecat deja și ploaia bate ușor în fereastră. Ariciul moție liniștit în căsuța lui, iar Lady și Luca stau la căldură în casă și mănâncă nuci și castane. Ce bune sunt! Leti se freacă la ochi și Luca începe să caște. Sunteți obosiți? Îi întreabă mama. Un pic, îi răspunde Luca dând din cap. E aproape ora noastră de mers la hibernare. Și așa se termină povestea. Este noapte, copacii încep să-și piardă frunzele și afară plouă. Ia uite că am aflat poate lucruri noi despre toamnă în acest video. Sper că v-au plăcut cele trei povești și sper că v-au făcut poftă de a merge afară și de a vă bucura și voi de toamnă. Eu sigur asta o să fac astăzi împreună cu micuța Lily. Vă pup, dragii mei, bucurați-vă de toamnă și să ne vedem cu bine la povestea următoare!